Haideți cu mine, haideți. Opa, ce e aici, dar roșu un manager aici acasă la mare, vă rog. Hai, nene, pierdone, ce Nu faci? plenea pe doamne, dă-te înapoi. Ai boneta, ai mănuși, uneți mănușile. Din casa mea. Ce gătești aici, ia? Am zis să fac un pic de mâncare, niște... Ia, cum arată asta? de bune. Neconform, lingură neconform. Suspendarea activității aici, ia? Suspend activitatea, închide. Închide activitatea. ce? Când ai schimbat, dă-te așa, când ai schimbat ultima oară uleiul? Păi acum l-am pus, să vedeți. Nu, graficul, arată-mi, domnule, graficul. Ce grafic să... Graficul când ai schimbat ultima oară uleiul. Pe ce grafic, domnule, că e la mine în casă, cum adică? Ia, cutia asta de pizza. La ce temperatură e asta? E cu gunoi. Asta în sac de gunoi. Suspendarea activității amendă maximă. Astea ce? Astea așa stau vasele aici? Dar nu mai am loc unde să le mai pun, uite câte sunt aici, cum? Păi cum? Le pui la locul lor, cum adică? Uite, aici ai ce ai acolo? Proteină, faci sport, da? Ia, arată și mie ce e aici, este dormitor, a? Ia, cum e apa asta la pește? Arată, dă ăsta la o parte. Dă ăsta la o parte. Nu, dar să pește, am ce Că pește, ia, stai că am aici. Ia, cum e apa asta de la pește? Și pe murdar, cum adică? Ia, hai să vedem cum e apa asta. Doamne, nu bea, domnule, de la aia. Ce apă? Doamne. Ce caută ăsta? Ai un câine pe locație, nu știu dacă caută ăsta aici. Ce caută ăsta în locație? Ăsta dacă aici are și familie.